Bă, tu trebuia să fii acolo deja, mă. Am vrut să mă duc, dar am zis că nu. Ce muci aici, mă. Hai cu cântec, pescar 5. Ți-i frig? Eu am asta și un tricou, dar nu mi-e frig. Păi da, și când am ieșit afară, nu m-a fost frig. Ce drag, bă, nu e așa frig, mă, ce ai. Bine, eu am și 3 straturi de slăină. Nu trebuie pescuit la 6, nu. Hai, noroc. Neața. No, bună dimineața, dragi prieteni. Am ajuns cu Marian pe baltă. Am frig, dar ne descurcăm. Exact. Ne-am instalat, am prins și 3 pești, un biban, 2 plăticuțe frumoase și vedem pe parcurs ce va fi. Biban frumos. Activitate de dimineață. Să mai scot feederul ăsta. Ce se mai întâmplă. De când am prins plătica și bibanul, nu s-a mai întâmplat nimica. Nu știu, Marian, dacă mai prinde ceva. Așa mi-a promis, da? Nu mai prind că e frig. E frig, a? Să știi că e foarte răcoare astăzi. Dar eu zic că o să vină soarele numai până ajunge partea aia să bată pe noi. 8 grade a fost de dimineață. Nici rău, dar nici bine. Ideea e că înainte când am dat să plec, nu mă mai pregătit una alta. Mi-era frig, știi? Și era 5:30. Dar aici vii și stai. Hai, nu, dacă nu faci mișcare. Exact. Eu suna și Nicu. Între timp ce prinsesem bibanul. De-aia n-am apucat să filmăm trăsătura. El n-a putut să vină că e la muncă. Și ne-a sunat așa de dimineață să vedem ce facem. Era curios să vadă dacă am venit. Da, ia sună-l. Sună să vezi ce zice. Da, domnul Marian. No, ce faci, Nicu? Uite, acum am ajuns la lucru. Scotără saleu. Da, era biban. Ivan? Oh, hai. La plută. Da, mare? La vreo 200 de grame. E frumos. Făinuț. Ești în filmare, salută oamenii. Salutare, dragi urmăritori. Uite, eu, din păcate, azi nu pot să fiu cu băieții, trebuie să fiu la servici, dar asta e, data viitoare. Dați-mi plătici acolo, dacă nu vin eu și le prind pe toate. Așa? Dăm acolo pe ele să vedem, dar e foarte frig, e rece afară. Bă, că făcut cam frig astăzi, da, nu știu care e treaba. Ne auzim pe parcurs. Ne auzim.
Încercăm să vedem. Încercăm, vedem ce iasă. Da, trimiteți câte o poză dacă este cu ce. Pozăm acum ce am gătat și noi chiar cu totul de instalat. Am prins, am dat și la plută și dacă ăsta pozăm și îți trimitem. No, bine, nu I-am știu, tăfuțit spor la pe aici. treabă. Să fii sănătos, serviciu ușor. Mersi, ceau. Ciao. Să vedem asta la Bambina, mai are ceva. Sintax viermiu. Am pus o babă de porumb acum cu un vierme în capăt. Ce fac, domn Marian? Uite, cu berță la pescuit. M-am dat seama, nu v-am deranjat de dimineață. Ați luat ceva? Am luat o plătică la jumătate de kil, Auzi, două un pic mai mici, un biban la plută. biban la plută, Da, mic. la vreo 200 de grame. Auzi. Și Dar la cât am venit? la 5? La 5 jumate am fost aici, 6 fără 20. Dar ați prins loc, nu? Da, Și mai stați? mai stăm un pic. Nu, păi ne auzim mai încolo atunci. No, bine. Salutare la toți abonații. Te salută și ei. Vezi că tu tragi la Bambină Berță. Ne auzim, Atilu. Bine. Bun, ciao. O ridicat un pic, tâc. Da, degeaba, că nu-i dă ca lumea. Trage de viermi. Înseamnă că sunt acolo. Astăzi am făcut ceva nadă de la Sensor Planet. Eu cu asta am dat astăzi. Amix Ground Bait, Sensor Planet, combinat cu 2,20. Și asta e nada de cuprină. Am încercat și cu pufulete, viermuși, da, slăbuț. Și Marian, nu știu cu ce dă aici. N-am încercat așa ceva până acum. E ceva nade de la Decathlon. Sâmbătă am venit târziu de la Timișoara și n-am mai prins deschis. Și am luat de la Decathlon ceva nade, dar o mers. E ok. În rest, cam așa arată nada din pungă, cu viermuși acolo, mai mult morți. Ceva porumb, pufulete, Nu, pufulete, barila de 2 mm da, și barila. Și râmă, da. și rămân în cutia neagră. Când e să mânce, mănâncă. Dacă nu sunt în zonă, slabe șanse. Acum ceva tot am prins. Vedem, Marian, când facem pe noapte partida aia. Da, să vedem atunci. Încă suntem nehotărâți. Bine, așteptăm și după colegul nostru Nicu. Vremea, să vedem cum e. Vremea, să vedem cum îi mai așteptăm după ceva colegi, prieteni. După prietenul nostru Atilu, să aibă și el timp dacă vrea să vină cu noi. Pe Atilu îl știți din primul video. Dacă ați urmărit-o, ne-a prins Marian atunci în noiembrie sau decembrie? În noiembrie. În noiembrie. Șalău Primul și video de pe bibanii. canal, exact. O să vă las link în descriere. Dacă vreți să-l urmăriți. De acolo a început canalul de YouTube, Da. să zic așa. Exact. No, sper să apreciați ceea ce facem și dacă doriți, puteți da câte un like. Pe noi ne ajută, un comentariu dacă vreți să aflați anumite chestii, nu știu, despre noi sau despre pescuit.
Da, mulțumim celor care ați donat pentru canalul de YouTube. Cu banii pe care i-am adunat până acum, am reușit, ne-am luat 2 seturi de lavaliere ca să ne puteți auzi mai bine, să avem sunet mai bun. Nu o să dau nume la cei care au donat, dar vreau să știe că apreciem. Ne auzim cu un ultim update înainte de a pleca. No, dragi prieteni, dragi pescari, cam asta e captura de astăzi. În 4 ore eu zic că e ok. Tu ce zici, Marian? Se putea și mai bine, dar ți-am spus, părerea mea e că e prea limpede apa. S-ar putea să nu-i placă la plătică, să fie așa limpede. Mai mult ca Când sigur. te la plătică îi place un pic mai tulbure. Dar e bine, nu ne-am plictisit. Am avut activitate cât de când, nu ne putem plânge. No, dragi prieteni, v-am pupat, v-am salutat. Toate cele bune! Toate cele bune, nu uitați să dați un like la video dacă v-a plăcut și până data viitoare, numai bine. Să ne vedem cu bine! Nu uita să